Mă bucur că ne revedem astăzi la Manifest pentru Feminitate. Cum am eu talentul de a face lucrurile evidente, astăzi nu cred că o să cliciți despre ce vorbim. Ba, despre voalete. Voaletele sunt un accesoriu mai recent. Ele au fost create, ca să nu zicem inventate, undeva în 1960 de Caroline Robot. Vestită pentru pălăriile ei, a creat voaleta ca un accesoriu care se atașa pălăriei și era un voal foarte fin, chic și romantic, foarte frumos decorat, ca mai apoi ea să devină un accesoriu de sine stătător. Eu în momentul de față port o voaletă cu pălărie. Dar, după cum bine știți, sunt foarte multe voalete care sunt pur și simplu voaluri legate de agrafe și decorate foarte fin și elegant. Cu perluțe, cu ștrasuri, cu floricele, cu tot felul de pene chiar. Din punctul meu de vedere, bineînțeles știți foarte bine că voaletele și pălăriuțele cu tot felul de voaluri mici se poartă la case regale și la tot felul de evenimente. De altfel, la evenimentele caselor regale este obligatoriu să ai un accesoriu pe cap de acest gen. Ce vreau eu să punctez aici este că am întâlnit de-a lungul anilor în meseria de hairstylist, la care am renunțat, foarte multe mirese nemulțumite de faptul că voalul le acoperea coafiura, poate chiar o strica pe alocuri, pentru că, mă rog, la obiceiul acela cu aranjarea miresei de dimineață, acela trebuia scos, se punea un batic, în fine. Voaleta, din punctul meu de vedere, este mult mai ușor de manevrat, este mult mai versatilă și, de ce nu, o puteți face accent de culoare pe anumite vestimentații, atât ca mireasă, dar nu numai. Adică o recomand în outfiturile extrem de simple, în vestimentațiile care pot duce într-o tentă office, rochile acelea pe corp, midi. Acelea pot fi accesorizate foarte, foarte simplu cu un șirac de perle și cu o voaletă colorată, poate de o culoare diferită decât cea a rochiei. Voaletele albe, în afară de mirese, eu personal le recomand în combinații cu același gen de alb, să nu aveți note diferite de alb, deoarece nu arată ok deloc. Dar cam atât, adică voaletele albe sunt destul de greu de asortat, poate cu pasteluri, nu știu, un roz pudră sau ceva. În rest, recomand voaletele la o ieșire la operă, de ce nu la o cununie civilă, aveți grijă, vă rog din suflet. Știu că se spune destul de des, dar cred că toate am întâlnit nunți unde mai erau încă 3-5 domnișoare îmbrăcate în alb. Este evenimentul miresei, e cumva de bun gust să lăsăm mireasa să rămână cu vestimentația albă. Nu vreau să jignesc pe nimeni, însă poate sunt persoane care nu știu și află pentru prima oară că nu e ok să te îmbraci în alb la o nuntă. La un botez e cumva discutabil. Botezul este o celebrare a creștinării copilului și un moment de o puritate absolută, deci poate puteți discuta cu mama dacă o deranjează, poate alegea să se îmbrace în alb. Oricum, în viitorul foarte apropiat veți găsi la noi pe site, pe feelsandheels.ro, o gamă, sper eu, variată de voalete pe care să o puteți avea și de care să vă puteți bucura în toate momentele frumoase ale vieții voastre. Vă pup și vă mulțumesc că ați fost alături de mine încă o săptămână și ne vedem vinerea viitoare. Un weekend minunat!